asta nu e un semn bun pentru schimbarea, pentru transformările care au loc astăzi în țară. Să ne apărăm cu ceea ce avem la îndemână. Utilizați toate forțele. Să instaurăm o democrație veritabilă. Mulțumesc încă o dată tuturor pentru ceea ce ați demonstrat și în aceste zile. Să trăiască întregi partide, tricolor, România, să trăiască Ceaușescu, care ne-a redat tria. Eu, Gigi Becali, jur în fața tuturor românilor și în fața lui Dumnezeu că voi face ca România să strălucească precum soarele sfânt de pe cer. Îmi bat pula în toți morții voștri. Vă treci publicoși civilizați și eu spun, îmi suși pula tu, că eu nu sunt civilizat, vreau să-mi suși pula. First of all, the sign of the normality, the sign of the consolidation of the democratic evolution of our society. Am nevoie de încrederea și de votul dumneavoastră. Votați pentru viitorul României. Muie, ți-am spus! Era de agresivă, spuneam că asta am putut. Că n-ai știu treaba azi. Doamnă, eu m-am născut cu oare și ureche muzicală. Nu sunteți cumva Elena Udrea? Nu, domnul Tăcescu. Seamăn cu doamna Udrea la telefon? Da. Vă doresc o seară plăcută. Ce rușine să-mi vorbești mie, Vadim Tudor, așa? Domnul Babic. Pleacă din emisiune dacă nu vrei! Și afle poporul român! Pentru că e un om care mai greșește, mai vorbește trăznăi, nu se tunde cum trebuie uneori, dar e un om care gândește corect și care e un model corect. Tudor Chirilă. Și am pretenția că atâta vreme cât n-am făcut niciodată ce am spus în afirmațiile mele de om politic, să fiu crezut. La vază, domnul Deamă! La vază? Până nu sterpiți dumneavoastră voția, începând de la PSD, cu domnul Rebenciu, cu Iliescu. Așa, nu! Punem aici! Hai că faci politică! Hai că faci politică! Hai că mai lămurim! Să merg de